toată lumea! Astăzi ne vom juca Stumble Guys cu prietenul meu. Haideți să începem. Prima dată vom intra pe Stumble Guys. Vom da click la un party și îl vom invita. Haideți să începem. Stați să-mi accepte invitația. Așa. Să dăm play. Haideți să începem. Să vedem cine va câștiga. Eu sau prietenul meu. Vedem cine câștigă. Cel mai bun. Haideți să începem. Haideți să îl bombardăm pe Cristi cu un pumn. Prima dată am câștigat eu cu un pumn foarte bun. Ce easy win. Haideți încă o dată. Am nașole. Sper că nu vă fac poftă cu chipsul Lays de cașcaval. Îmi pare foarte rău dacă vă fac poftă. Dar mai am gata. Încă două chipsuri gata. Gata. Aha, am intrat prietenul. Aha. Hai să vedem. Îmi cer mii de scuze dacă vă fac poftă. Îmi cer scuze. Da. Hai să începem. În fine, hai să începem să mișcăm. Noi vedem dacă ne putem trage pumn să-i batem. Primează. Da, l-am reușit. Au! Haideți să-mi dăm un pumn rapid. Nu l-am prins. Au reușit și el. Hai să vedem un pic de el. Să ne mișcăm repede. Asta este nou. Haideți să facem un emote. Să trecem. Perfect. Bro. Am pierdut din păcate. Da, asta e. Deci am dat create party. Să vedem. Haide măi, Cristi, așa nu bă voi. Gata. Am intrat cu Cristi. Uitați-vă la mine, sunt ceva verde și nu știu ce. Mișto skin-ul ăsta. Nu chiar așa să-mi placă, wow. Haideți să începem. Dacă nu știți, duceți-vă și dați un subscribe
de prietenul meu, Răzvan și nu știu cum. Deci dacă o să vă scriu în comentarii, puteți să vă dați un subscribe, un comment, un like, ceva, un comment, o vizionare. Că lucrăm amândoi greu pentru subscriber. Am început un canal amândoi. Bine, l-am început de mai mult timp. Eu l-am început acum recent, parcă ieri sau alaltă. Cred că ieri. Nu mai țin minte, în fine. Și așa am început eu cu prietenul meu, Cristi. Așa-l cheamă, viața mea. Duceți-vă și dați un follow, un share, ceva, un comentariu. Vă rog eu frumos. Nu fiți mai simțiți. Nu, ce schimb a făcut. Aoleu. Nu, ce reușit prietenul. Aha. Da. Uleu, m-a bătut. Da. Greu. Trebuie să mai băgăm asta în game. N-am avut pe unde să trec. El a avut acolo spartulă și eu a reușit să trec. Sau cred că a trecut prin perete. A făcut glitch-ul. Bine, haideți să-l invităm. O să vă las în comentariu numele lui de canal. Dați și voi un subscribe. Un subscribe ceva, un comentariu, vă mai zis. Apăsați-mi și un butonaj de like dacă vă rog eu frumos, un butonaj și un subscribe. Am doar un abonat pe prietenul meu, atâta. Vă rog și eu să ajung și eu la 10 abonați, 5 abonați, nu știu, m-ați face foarte fericiți. Dacă m-ați duce la 5 sau 6 abonați, 5 sau 10 abonați. Vă mulțumesc cine se abonează. Trebuie să dăm un pumn. Ah. Trebuie doar când faci un emote. Haideți să-i dăm lui Cristi vină cu noi să joace. Așa, a intrat, haideți să mergem să mai facem o rundă. Să vedem cine câștigă. Mai am așa un chips cu cașcaval, nu vă spărați pe mine că dacă vă fac poftă. E bun ceva puțin, dar nu vă spărați să ne fac poftă. Ce bun, gata. Mai să abonați. Glumesc cine se uită. Cine se uită de acum va fi cel mai tare. Și cine îmi dă abonat este eroul meu. Erou este o parte din viața mea, să zic așa.
din viață. Ca să zic așa, o medalie. Ceva foarte prețios sunt pentru voi cine se abonează. Dacă vă gândiți să ne la 100.000 de abonați, dar nu știu, că sunt doar în vise. E extrem de greu. Să-mi ziceți dacă am zis în vlogul cu Marvel Mystery, dacă vreți să ne... când se adună 10.000 de like-uri, vom merge la Dorian acasă. Că stau fiind în aceeași localitate ca el. Când strângem acele like-uri, ne ducem la Dorian. Și îmi scrieți în comentarii dacă vreți sau nu vreți. Dar oricum, chiar dacă ați atins 10.000 de like-uri, tot ne ducem. Și scris prietenii la văzut. Și da, am câștigat. Și cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut foarte mult. Și ne revedem în următorul episod. Să nu uitați să dați like ca să mergem la Dorian acasă. O zi bună! Vă pup!